ce vârful sus să-mi bag pula? Ai zis, bă, de obletele tu. Stai că vă filmează asta, vă pune pe YouTube. Bă, pe YouTube. Mâine sunteți pe YouTube, vă spun eu. Crab la Chilian. La Nu mă tăuraș la... Tăuraș la Peripran. Stau cocoșea, mă doare spatele, am dat 5.000 de euro să mă fac bine. Și așteaptă cu minte. Până spun eu, aruncă-te despletit-o. Hai. Și vrei să-i fac, Claudiu, că e firul de 0,22. El a Mai dai drumul la frână puțin să nu îl rupe în pula calul. Lasă-l să facă vitezicul ce vrea el. Da, bă. Ce ochiuri face. L-ai văzut? N-am apucat mult. Nu. L-a văzut Claudiu. E monstru. E monstru. Știi cât am acum? Ha? Boldui mare. Vârful sus, ia uite-l mă, Claudiu, nu ține vârful sus, asta nu-mi place. Asta cu icre de asta. Hai mă. Gură bogată. Icre de asta. Hai, lasă. Ce vrei, mă, dacă e lansetă de 0,22? Ia, du-te. Du-te. Peștii tăi. Auzi, îl doare pe ăsta spinarea să al vorba lui. Bă, chinui, M-am mă. agățat cu acul ăla. Îl arunc să-mi bat pula el. Fii atent, dacă nu, să-mi bat pula, te-ai vărsat bine. Dacă nu dau cu el, Ai sonor? la somn, să-mi bat Unde-i, mă? pula Care el. acla aia? Păi, Că YouTube. Uite ăla, mă, de sus, chiorule, ia ochelarii, băga mea și pula în ei. Uite ăsta. Tu dai cu două ace, mă? Tu pui țaparină. Ce mă, dă cu Ia două? crap la țaparină. Dă cu să-mi două fut. ace, mă? Nu, cu 7. Hai Cu să țaparină. faci. Dacă ai pomenit crap la Bă, dar țaparină. de ce nu-i spui lui Petrișor ce somn de 10-12 kg a luat Jăgoșe? Care, mă? Unul lângă noi, mă, unde dădeam acolo la râmă. E, da? Să-mi bat pula, ne-a zis Andu și n-am crezut. Și a scos omul lângă noi un somn de 12 kg. Ia de aici, că iară la gând. Ia dă-mă să-i fac și eu o poză. Ține-l așa frumos. Ușor că-mi vezi parul meu de vin. Stai să mai trag de coadă. Ești prea scurt. Hai, mă, ține-l pe las, mă. Pe YouTube. Hai. Hai, mă, că vă pune asta. Nu mă, de mâinele să fie lung.